Guten Morgen. Doamne, deci miroase atât de bine peste tot. Cred că cel mai interesant este acolo cum se omoară între ei. Wow! Chiar pare ca dintr-o poveste. Guten Morgen. Și am ajuns, este soare, frig. Minus 4 grade, dar nu se simt. Se simt, cred că, de cam cât? Aș zice, nu știu, 4, 7-8, 5. da? Da, pe acolo. Pe acolo. Mergem acum la o cafenea. Deci am ajuns cu a treia noastră încercare din București, al treilea zbor rezervat, pentru că primele două au fost anulate. Prima a fost cu Wizz, bineînțeles a fost anulat, iar al doilea a fost cu Anima Wings. A fost modificat, dar au fost modificate orele în așa fel încât noi nu puteam să zburăm pentru că pierdeam o zi întreagă. Cred că la ora așa că am 6 anulat. era zborul. 6 Da, seara. inițial aveam la 10:30 și s-a mutat pentru ora 18. Așa că pierdeam o zi întreagă și am zis nu. Da, am zis că mai bine trezim astăzi la 4:30 dimineața și o să fim aici la 7, la 8. Da, ce se poate întâmpla? Acum suntem rupți, căutăm o cafea. Nu suntem, eu sunt fresh, sincer, pentru că am dormit pe tot zborul. Eu totdeauna dorm pe zboruri full. Și abia aștept să beau o cafeluță, pentru că abia aștept să beau o cafeluță. Am ajuns la 8:10, deci mai devreme, cu toate că am plecat mai târziu cu vreo 20 de minute și am ajuns cu 20 de minute mai devreme. Dar ce credeți? 20 de minute am stat în avion și nu am putut ieși pentru că era atât de frig afară încât au înghețat scările și a trebuit să ne aducă alte scări. A înghețat un pic, este? E puțin cam frig. Mi-au înghețat mâinile, deci am ieșit de 5 minute din gară. Și nu avem mănuși. Eu am, Tu. Eu nu am. pentru că știam că vin la frig. Da. Nu știu la ce te gândeai tu, la Spania? Poate e zăpadă, cine știe. Da, să sperăm că ninge. Am văzut cei drept pe meteo că a nins zilele astea și că e posibil să mai ningă, deci sperăm să mai ningă. Am ajuns la cafenea. Avem doar cam în jur de 25 de minute de stat aici. Pentru că apoi va trebui să ne întoarcem la gară, să luăm autobuz către Nuremberg. Pentru că o să stăm la finalul Mihon, la finalul vacanței. Momentan o să mergem în Nuremberg, o să stăm 2 nopți acolo și apoi mai vedeți voi. Am fost în Lidl. Mi-am luat ceva de mâncat. Dar măcar am dat Când treci €1. în vârstă, Da. Am dat €1,80 pe o pizza, o gogoașă și o apă. da. Față de la cafeneaua unde am fost înainte, era €3 un croissant. Iar Și cafeaua oricum i-a fost croissantul praf. nu ar... Bine, era ok, dar nu arăta wow, să zici că, mamă, nu ce știu cum apetisant era, da. era. Dar ca idee am dat, într-adevăr. Și eu mi-am luat o gogoașă, un croissant cu fistic și o apă și am dat €2. Planul inițial era să luăm trenul dintre München și Nuremberg, însă pentru că nu ne-am hotărât, au fost și anulări de zboruri, au fost și planuri schimbate și așa mai departe. A trebuit să ne prelungim cu încă o noapte din cauza anulării zborurilor și așa mai departe. Am ajuns la autobuz, pentru că era cea mai ieftină variantă, prețurile au crescut foarte mult între timp și mare diferență de timp nu era, adică cred că undeva la, nu știu, 50 de minute între
distanța între timpul pe care îl făceam cu trenul și timpul pe care îl făceam cu autobuzul. Și vă dați seama că la preț trenul era 35 de euro și autobuzul 50 de lei, ceva de genul. Dar cu ocazia asta mai vedem și din țară câte ceva. Am aflat că se află cea mai mare regiune continuă de cultivare a hameiului din lume. Regiunea respectivă se cheamă Hallertau. Am ajuns în Nuremberg după 3 ore de mers cu autobuzul. Nu chiar 3 ore, cam 2 ore și 20, cam așa. Trebuia să fie... Teoretic, drumul trebuia să fie cam 2 ore și 5 minute, cam așa. Doar că am prins și un accident. Și foarte și multă din cauza aglomerație. Asta, da, a fost foarte mare trafic. Da, foarte multă aglomerație pe autostradă. Mie nu pot să zic că mi-a displăcut neapărat, pentru că ai foarte mult spațiu, ai loc să stai, să dormi, adică nu e ca în avion, să te înghesui acolo pe o pătrățică mică. Și oricum check-in-ul e la ora 16 și acum este ora 14:41, deci mai avem puțin de umblat. Biserica din față este Biserica Sfântului Lorenz, Saint Lawrence, și e complet restaurată, ea fiind distrusă în secolul 20, în al doilea război mondial. Complet distrusă. Și-au făcut treaba. E în stil gotic. Nu pot spune că e cea mai impresionantă, dar e mare. Hai că am găsit o cafenea super bună. Hai să bem cafeluță! Este acolo. Cafeluță. Unde stau domnii ăia. E o cafea super caldă, roșiatică. Vrei să gustăm? Nu știu ce să zic, da. Eu cred că ne încălzim. E puțin friguț. Cred că sunt acum vreo 2-3 grade. În München dimineața erau minus 4 grade. Era mai frig acolo, din punctul meu de vedere. Adică, nu știu, efectiv simțeai gerul cum îți intră în oase. Da, și aici este destul de frig, am pus căciula. Da, corect, că nici nu observasem. Mie mi-e bine momentan. It's Christmas Eve, and I
still got nothing for you. I'm out on a last minute spree, hoping to find that something that makes you see that I love you. I've been out running all day, nothing catches my eye. What do you get for someone who has it all? I've been to every corner of this godforsaken mall. What in the world would be that something that made you? Sculptura din față se cheamă Ehe Carusel și reprezintă, tradusă din germană, este caruselul căsniciei și reprezintă diverse imagini, diverse etape ale căsniciei, de la etape plăcute la etape mai neplăcute, după cum se poate vedea. Cred că cel mai interesant este acolo cum se omoară între ei. Oare- Aceea sigur nu este o etapă plăcută a căsniciei. Oare acolo ajung toate căsniciile? Foarte interesante toate. Nu știm neapărat ce reprezintă fiecare, dar sunt foarte bine făcute. Doamne, deci miroase atât de bine peste tot. Și acum și cu muzica asta așa de Christmas. În spatele tău, ai văzut că ai un Winter Labyrinth? Foarte tare. Acum, intrând în piața asta, sincer, chiar am intrat în atmosfera de Crăciun. Eu aștept să luăm cafeaua aia. Da, de ce faci cu ochiul? Cum se cheamă? Când îți clipește ochiul. Așa se cheamă? Când faci cu ochiul. Nu, știi că mai ai perioade când îți fuge ochiul. Bate? Așa, da, da. Așa și ție de la frig? Mi se zbate ochiul? Deci despre ce cafea vorbeai? Eu am arătat mai multe cafele, dar uite că e și cu cafea albă. Chiar e albă. Nu știu, dar am auzit cafeaua albă e foarte bună. Am mai gustat de câteva ori și mi-a plăcut la nebunie. Hai să încercăm, nu? Mi-am luat și cafeaua de care tot ziceam. Cafeaua, care este de fapt o băutură. Cu ciocolată, teoretic. Da. Așa credem noi. Dar Și doamna cu de ouă. acolo ne-a zis că este cu un alcool. Am văzut că a pus rom sau este ceva. ceva de genul Da, puțin și alcool. cu ou. Și cu ouă, da, și pe deasupra este frișcă, cu scorțișoară. Arată foarte bine. Pare o băutură Ia gustă cum e. tradițională, da. Wow! Cred că e tare. Nu mă așteptam la asta. Ce gust are? Cred că doamna când a zis că are puțin alcool, nu cred că s-a referit la puținul nostru alcool. Ai băut E un șnaps. foarte tare, da. Te rog să dai cu părere aici la... Să vedem dacă reacția oameni. Ruxandrei a fost pe bune sau nu. Wow! Wow, da, e super bună, dar Deci după o are băutură gust de asta Are gust de ciocolată albă. are o aromă foarte puternică, adică nu-ți dai seama că are o... Se simte alcoolul, e ceva tărie, dar nu știu ce tărie. Dar alcoolul se simte Da. extrem de puternic. E un rom, lichior, nu știu. E un lichior Cred de că ouă. rom. Nu, e lichior de ouă. Da, ai dreptate. E dulce. Oricum, aroma e foarte puternică, Da. dar e extrem de Au bună, pus. extrem de bună. Cred că dacă bei două din astea, Nici două, nu ai trei, nevoie de două, din Mai ales punctul că- meu de vedere. mai ales că noi am mâncat doar chestiile alea de Ali de la astăzi. Și suntem treziți la o 4 gugoașă dimineața. și un croissant. Dar, dar, dacă nu mai filmăm nimic, să știți de ce. Asta e a doua cafea noastră.
Foarte bune de altfel. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me. E ca un târg, fiecare căsuță are câte ceva înăuntru. Practic fiecare căsuță este ca o tarabă care vinde ceva handmade. Și este foarte, foarte, foarte aglomerat. Bine, și din zona centrală, de unde am plecat de la târgurile de Crăciun, la fel de aglomerat începuse să fie, pentru că se lasă seara și cumva toată lumea vine la târg. Ceea ce este de înțeles. Foarte drăguț arată căsuțele acestea. Foarte drăguț, se duce cu gândul la colmar, sincer. Numai în colmar bine, acolo erau căsuțe doar din... ai zice că doar din turtă dulce și erau mult mai mari. Dar te duce puțin în povestea aia. Oricum, Colmar, Strasburg sunt foarte apropiate de Germania, de Freiburg. Și cumva arhitectura este cam aceeași. Bine, noi acum suntem în Freiburg, nici la graniță cu Franța, dar și în Bavaria putem găsi astfel de arhitectură. O atmosferă de poveste. Noi adorăm târgurile de Crăciun, dacă nu v-ați dat seama până acum. E o tradiție la noi, ca mai ales în zilele astea libere de Sfântul Andrei și 1 decembrie, să profităm de ele și să plecăm la un târg de Crăciun, evident. Și niciodată nu am plecat de Crăciun, nu știu, la căldură sau... Ne place foarte mult iarna, ne place zăpada, ne plac sărbătorile de iarnă. Adorăm Crăciunul și mai ales târgul de Crăciun și vinurile și turta dulce și tot ce ține de Crăciun. Așa că am experimentat destul de mult târgurile de Crăciun din Europa și cumva avem o idee de care sunt cele mai frumoase, care sunt cele mai aglomerate și așa mai departe. De Nuremberg nu ne-am făcut încă o părere, dar urmează. Ce pot spune până acum este că eu am mai fost în Germania la târg de Crăciun în Berlin și seamănă și nu seamănă, de fapt. Mi se pare mai autentic și mai, nu știu cum să zic, mai local, cel din Nuremberg. În Berlin parcă era mai comercial, în ideea în care era un târg mult mai mare și cu evenimente și colindători și așa mai departe, dar mult mai mare, ca o piața Constituției, ca să spun așa, pe când în Nuremberg sunt târguri mai locale și mai drăguțe. Un bar local. Pare foarte autentic și foarte local. Se aude muzică rock de acolo.
Și este fix în cetatea asta, aș spune. E un turn foarte înalt. Foarte drăguț amenajat.